Trebuie să mor. Trebuie să mor. Trebuie să sar din tot. Bă, ce-ai făcut cu bodyguard, bă? Cu sabia în cap așa i-am tăiat în două, mă, pulă. Nu, băgară. Ce sabia am eu? Aia cu laser sau cu care ai tăiat? Am două să vin. Care să le ia? Barga. Bar, tu nu-i să. Arată o schemă, bă. Bă, fă-ne o schemă. Sulița ai văz? Arată o schemă, bă. Mai ce-i suliță? Am, da. Shut up. Mai vreți din ăștia, că mai sunt 3. Eu vreau. Bă, ești nesâmțut, rău să mor. Unul dă mie. Arată-ne, bă, o schemă. Nu mai are Vede, nimic. arată o schemă pentru nevastă ta. Ce-i zici? Pentru YouTube. Fii atent. Uite ce învață. Frică-i frică la luci. Dă la mine. Ai, bă. Rup zidurile. E de fier, bă. Bă, pula, rup pe tăți bodyguard, cu boxere în cap, le-a dat tăți bodyguard, tăți bodyguard a făcut acolo discotecă. Pe tăți discotecă, am văzut numai unul strâng. Cum făceai cu ei, bă? Bă, cum făceai cu... Tăți bodyguard, iată, pula, voi. Și rasa, o asta tăți să vară. Ca interval, cu mine. Cu față de fier. Ce mișcării făceai la ea, bă? Păi cu mine, la forța. Cum le făceai, bă, la ea? Ura! Lovitura lui Bruzi, lovitura lui Banafa! Jos! Au! Toate mă numerești. Care minte, băi, am zic că să Nu se dă. nu e atâta ea de mare. Pe târzi am bătut. Cât o văd, toată discotecă am bătut-o singur eu. Tăți bodyguard, mă. Zi așa, abonați-vă la orașul amuzant. Întâlniți-vă cu Dan Bursuc Fașă-ne-a. și da să vedeți Ce cine e Dan biceps. Bursuc. Aici. Nu mi-e frică de dușmani. Când ne suși pula. Shut up. Hargaș, că te-ai maghiarul. Când vă dă Dan Bursuc una, iar o luați când vă mai mă amenințați. Yes. Dan Bursuc nu-i frică de nimeni. Ma de Dios. Zâmbește un pic, bă. Mai și la când de că ăsta ai bă făcut de bă supărat. Că nu mă lăsați să prinde brață. Da, loc că nu pot să faci figuri în fața mea. Ce-ai Vezi că pățit aici, ți bă? lovesc. Mă lovi din niște țigani cu teatra ca. Da, cu teatra ca și-o fugit. Ce, bă? Nu-ți bă? Aoleu, tu ești, bro. Salut, tu ești. Ai tricot de americani? I speak English? Yes or no? Yes, fuck you, yes, very good. Yeah, okay. Ok. Yes, son! Lau show. Gata, nu mai am să facă, nu mai mă